Haideți să intrăm în cele 3 motive de ce aleg eu Bitcoin să investesc doar acolo momentan. Dacă ești la curent cu știrile, ai văzut că fondul de investiții BlackRock alege să facă un ETF, adică să fie listat Bitcoin-ul la bursă. BlackRock este unul dintre cele mai mari fonduri de investiții cu capitalizare de trilioane. Trilioane foarte mult, de vreo 10 ori cel puțin cât e piața cripto acum. Foarte mulți bani. Ți-ai pus întrebarea asta vreodată dacă Bitcoin era scam, dacă Bitcoin nu era ce trebuie, era o schemă Ponzi? De ce un fond de investiții așa mare cum e BlackRock-ul a ales să facă un ETF? Încă nu s-a aprobat, dar intenția efectiv. Pe lângă BlackRock au luat trendul și alte fonduri de investiții care au aplicat pentru ETF. Adică Bitcoin-ul să fie listat la bursă. Bitcoin-ul nu mai ai ce să zici, Bitcoin-ul are valoare. Odată cu aprobarea ETF-ului, nu ai ce să zici că Bitcoin-ul efectiv nu o să aibă o bubuială. Gândește efectiv că BlackRock-ul poate să cumpere toată piața cripto și Bitcoin la un loc și să mai aibă bani. Așa să te